Bine v-am găsit! Astăzi vreau să fac un gem de gutui. Am avut 6 kg de gutui pe care le-am curățat de coajă, am scos cotoarele și au rămas 4 kg. Voi face acest gem de gutui care va avea și proprietatea de a calma tusea. O să vă arăt pe parcurs din ce motiv. Gutuile le pun într-o tavă și adaug 100 de mililitri de apă, le acopăr cu folie de aluminiu. Am aici deja prima porție pe care am scos-o de la cuptor și bag la cuptor 45 de minute. Vedeți, lichidul e foarte puțin. Deci jumătate din gutui le-am făcut la cuptor. Așa merge cel mai simplu. Pun porția a doua. Gutuile, înainte de a le curăța, le-am frecat cu bicarbonat de sodiu. Le-am clătit bine, după aceea le-am pus în apă cu oțet de mere, cam o lingură de oțet de mere la 1 litru de apă și le-am lăsat câte o jumătate de oră să stea fiecare tură. Apoi le-am curățat, de obicei așa procedez. De la un medic mai în vârstă am aflat că oțetul de mere poate să elimine din pesticide, în general de la fructe, legume care au coajă, iar bicarbonatul de sodiu, pe lângă faptul că are calități antifungice, antibactericide, este și abraziv și mai ales la gutui e foarte bine pentru că are puful acela la suprafață și se ia foarte ușor așa. Deci am pus tura a doua, pun și aici 100 de mililitri de apă, deci apă doar atât cât să formeze vapor și să nu se prindă de fund. Deci o bag și aceasta la cuptor. Tot pentru 45 de minute la gradația 2. Cotoarele le-am acoperit cu apă și le las să fiarbă la foc mic, cam circa o oră. Am scos și a doua tavă din cuptor cu gutuile, încă iese abur. Pun capacul și las să se răcească puțin. Bucățile de gutui s-au răcit, sunt încă călduțe, dar se pot prelucra cu blenderul. Iar cotoarele se văd și sâmburii prin ele. Acum voi decanta sucul care a fiert pe cotoare, îl pun într-un pahar. A ieșit 1 litru. De obicei, când am gutui bio, atunci folosesc și coaja. Acum n-am folosit-o, chiar dacă le-am spălat cu bicarbonat, le-am ținut în oțet de mere. Am lăsat numai cotoarele. Din lichidul scurs de pe cotoare, după ce a fiert, te face o peltea foarte bună sau un sirop contra tusei, dar eu de data aceasta am să fac altceva. Îl voi pune în gem și gemul va avea și proprietăți antituse. Va ameliora tusea.
litru am 5 kg. Acum le voi omogeniza cu blenderul. Eu pun la 1 kg 400 de grame de zahăr. Acum, având aici 5 kg în total, am să pun 2 kg de zahăr. Voi lăsa la foc mic să fiarbă și la circa 15-20 de minute mai trec să verific, nu se prinde de fundul cratiței. Mai adaug sucul de la o lămâie. Și las în continuare să fiarbă. Am terminat de fiert gemul de gutui, cam o oră jumate după ce a început să fiarbă l-am mai lăsat. Și acum voi pune în borcane. Acest gem este puțin mai deosebit decât alte gemuri pentru că are proprietatea de a calma tusea. E destul de eficient și în tusea uscată și asta pentru că cotoarele cu semințe le-am fiert cu apă, iar apa care a rămas de la fierberea lor am pus-o în compoziția de gem. De obicei făceam din ea sau peltea sau sirop pentru tuse, dar acum am gândit să combin gemul cu soluția rămasă de la fierberea cotoarelor cu semințe și atunci o linguriță, 2 de gem vor calma tusea. Eu l-am folosit în perioada acum de vreo 7-8 ani, nu am mai răcit de când aplic procedeul meu cu uleiuri esențiale, dar atunci, în perioada când se întâmpla să mai iau câte o viroză, m-a ajutat foarte mult la tuse, în special tusea uscată. Acum chiar de mulți ani nu am mai răcit. În continuare până când umplu toate borcanele. Deci așa le pregătesc, pun în fiecare câte o frunză de vișin, după aceea le pun capacele și le voi ține toate sub o pătură până a doua zi.